intermediul acestui videoclip aș vrea să vă prezint părerea mea de lungă durată, momentan 2 ani de zile cu această frumoasă motocicletă, 2 ani de zile și 20.000 de kilometri parcurși împreună, deocamdată fără absolut niciun eveniment, dar asupra acestui lucru revenim mai târziu. Aș vrea să vă zic părerea mea personală, merită sau nu un astfel de motor. O să vă arăt de jur împrejur ce accesorii am instalat pe motocicletă, de ce le-am instalat, ajută, nu ajută, dacă ar mai fi și alte accesorii care urmează să le achiziționez pentru motocicletă și așa mai departe. Bun, motorul l-am cumpărat de nou, momentan 20.000 de kilometri făcuți cu el. În proporție de 90% sunt kilometri făcuți strict pe drumuri naționale, pe drumuri de sate, pe drumuri înguste, drumuri forestiere. Nu merg pe autostradă decât în cazuri extreme. Ca și poziție este foarte confortabil, însă scaunul îl poți compara cu supermoto mai moale. Asta înseamnă că după 200 de kilometri de stat în șa nu-ți mai arde de mers pe motor. Asta, bineînțeles, la fel, depinde de fiecare persoană în parte. Eu, personal, mai mult de 200 de kilometri să merg în continuu pe autostradă, nu am rezistat. Evident că la un drum virajat, unde mergi și te distrezi și ai curbe și peisaje și nu mergi cu 130 constant pe autostradă unde te bate vântul, e cu totul altceva și acolo nu mai contează numărul de kilometri. Revenind la subiect cu autostradă, din punctul meu de vedere, această motocicletă are singurul minus față de adversarul ei direct, să spun așa, GS-ul de 1200. Prestația pe autostradă nu este la fel de bună ca și la GS, dar, în schimb, roțile de 18 și 21 pe față sunt mult mai orientate și mult mai ok pentru drumuri forestiere, de ce nu și pentru un enduro mai soft. Personal, nu am făcut enduro și nici nu cred că o să fac vreodată cu această motocicletă pentru că este prea grea, iar categoria în care sunt ele incluse de enduro touring, la această motocicletă eu spun că se potrivește la GS sub nicio formă. Poți să mergi fără absolut nicio problemă pe drumuri forestiere, pe drumuri foarte rele. Sigur, poți să faci și enduro, dar deja personal eu cred că este overkill. În schimb, pentru mine această motocicletă este cu adevărat un all-in-one. Poți să te distrezi pe curbe, poți să mergi tare, poți să mergi încet, cum vrei tu. Nu ai absolut nicio limitare. Detalii tehnice despre această motocicletă nu o să vă dau pentru că sunt zeci și zeci și sute de videoclipuri pe YouTube care să vorbească despre așa ceva. Singurul detaliu tehnic despre care o să vorbesc la această motocicletă este cutia automată cu ambreiaj dublu, acționat electronic. Este un accesoriu, dacă pot să-l numesc așa, care există de foarte mulți ani pe motocicletele Honda, pe unele dintre modele. Evident, au ales această opțiune și pe Africa Twin. Din start, când am vrut să cumpăr Africa Twin, am știut că vreau să am una cu cutie automată. Nu am făcut test drive înainte, pur și simplu am fost uimit de faptul că există așa ceva pentru motociclete și am zis că vreau și eu. Până în momentul de față nu regret cu absolut nimic. Această cutie automată în 6 trepte cu ambreiaj acționat electronic. Un ambreiaj acționează treptele pare, un ambreiaj acționează treptele impare. Nu există termen de comparație. Nu pot să vă explic și să vă povestesc ce senzație îți oferă acest ambreiaj, această cutie automată. Trebuie efectiv să te plimbi cu așa ceva ca să vezi cât de frumos este. Ca și opțiuni, ai evident modul de drive normal, care pentru mine efectiv este inutil și nu cred că nimeni care are o astfel de motocicletă
merge cu modul drive, deoarece schimbările de viteză sunt absolut mult prea rapide, până în 50 de km pe oră când pleci de pe loc, până ai ajuns la 50 de km pe oră deja ești cu viteza 6, mergi subturat, nici pentru oraș nu e bun, nici pentru drumuri în afară, efectiv, pentru mine e un no-go. De asta eu merg tot timpul cu modul sport, unde ai 3 variante, 1, 2 și 3. 3, evident, tot timpul pentru drumuri virajate, unde cutia automată schimbă în turații mult mai înalte, iar modul 1 pentru oraș sau mers mai lejer. Ca și cutia automată, evident, ca la mașină, să spun așa, ai niște clapete cu minus și plus aici la arătător. Asta înseamnă că în timpul mersului, chiar dacă ești pe cutie automată, poți să dai o treaptă în jos sau o treaptă în plus. Asta înseamnă că poți să controlezi stilul și felul în care motocicleta schimbă vitezele. Nu ești obligat, să zic așa, să mergi așa cum vrea computerul. Da? Mai există evident și modul de manual. Asta înseamnă că trebuie neapărat să schimbi tu cu clapetele minus și plus, altfel motocicleta își păstrează viteza în care este, 2 sau 3 o păstrează până când schimbi tu. Avantajul la cutia automată, nu îți moare motorul, indiferent ce faci, indiferent unde ești, că ești în pantă, că a trebuit să frânezi brusc. Efectiv, dacă se întâmplă așa ceva, motocicleta schimbă automat din treaptă superioară în inferioară. Dacă vrei să depășești, exact același principiu ca la mașină. Ai tras de gaz într-o fracțiune de secundă, în funcție de cât de tare tragi de gaz, schimbă chiar și 2 trepte deodată în jos. Spuneam, eu personal sunt foarte mulțumit, nu am găsit până în momentul de față niciun dezavantaj la această cutie, nicio problemă. Știu pe cineva aici în Austria care are exact această motocicletă, exact cu cutie automată. Are în prezent, în 4 ani de zile, peste 300.000 de kilometri cu această motocicletă, fără absolut nicio problemă. Chiar dacă este foarte greu de crezut, tipul se cară 12 luni pe an, non-stop, din asta trăiește, cu alte cuvinte. Bun. Dacă nu ai ambreiaj, asta înseamnă că în locul manetei de ambreiaj ai frână de mână. Pentru că în momentul în care ai oprit motocicleta, ea este automat în neutru. Dacă ești în pantă, parcat, trebuie să tragi frâna de mână, altfel motocicleta se duce la vale. Bun, să vorbim puțin despre accesoriile pe care le-am cumpărat extra. Și la cele primul lucru care cred că orice pasionat de motociclete îl achiziționează este, evident, toba. La toate motocicletele care am avut până acum, prima achiziție, după ce am cumpărat motocicleta, a fost evacuarea. Evacuările stock pentru mine sunt zero. Foarte grele și ai impresia că conduci un scooter, nu o motocicletă. Aici am optat pentru o evacuare de la MIV, care este mult mai ușoară decât cea din fabrică. Este relativ gălăgioasă, dar evident omologată și schimbă cu totul plăcerea de a conduce motocicleta. Sunetul pe care îl scoate acest motor este senzațional. În turații joase ai impresia că mergi cu un chopper, în ghilimele. Când ai început să treci de 5 sau 6.000 de turații, ai impresia că mergi cu o vitezană.
ceva de genul se aude. După tobă, al doilea accesoriu ca și importanță și prioritate pentru astfel de motociclete cu care faci și enduro sau mers pe drumuri forestiere, sunt crash barurile. Eu am optat pentru crash barurile de la HID. Sunt o firmă poloneză care fac pentru toate tipurile de motociclete enduro touring astfel de crash baruri. Raport calitate-preț, nu există concurență. Aceste crash baruri și pentru partea de sus de tank carene și pentru partea de jos la această motocicletă se cumpără separat. HID sunt singurii, din câte știu eu, care fac aceste crash baruri dintr-o bucată, adică partea de jos este protejată, motorul, partea de sus, iar ca și preț undeva la 50% mai ieftin decât mărcile consacrate, gen Touratech sau cele originale de la Honda și așa mai departe. Aceste genți au venit împreună cu crash barurile, sunt rezistente la apă, ca și accesoriu extra. Parbrizul mai înalt oferă o protecție mult mai bună la vânt, mai ales pentru persoanele care sunt mai înalte. Eu am 1,80, cel original vine undeva pe aici, acesta este undeva la 15 cm mai înalt, iar eu personal, chiar dacă am o cască cu cozoroc, nu am absolut nicio problemă nici măcar pe autostradă. Bun, ca și tank bag, rucsac pentru rezervor, am mers pe varianta de la Honda, special făcută pentru Africa Twin. Pentru mine, personal, mi-a plăcut pentru simplu fapt că este special pentru acest motor. Orice alt tank pack care poate cumpăra este aftermarket și nu arată așa de bine ca și acesta. Clar, nu ai nu știu ce spațiu, dar pentru lucrurile personale, precum telefon, acte și mărunțișuri, este mai mult decât suficient. Nu pică, doi magneți puternici aici, plus prindere în șurub. Îl poți lua ușor cu tine oriunde vrei, dacă trebuie să pleci. Ca și accesoriu, manetele încălzite sunt un accesoriu esențial pentru o astfel de motocicletă. Pentru diminețile răcoroase, când plouă mai ales, automat îți usucă mâinile, ți le mențin calde. Pe această motocicletă nu sunt standard, trebuie cumpărate extra. Am ales varianta de la Oxford, foarte mulțumit, la 100%, chiar încălzesc foarte tare. Sunt modelul inteligent, dacă după ce opri motocicleta ai uitat de ele, se sting automat după 20 de secunde. Bun, ca și navigație, aici am de la Garmin GPS Map-ul. Asta se folosește strict pentru enduro, drumuri forestiere și alte trasee gen Trans Eurotrail și alte trasee care pe GPS-ul normal nu sunt sau nu pot fi importate. În schimb, pentru asfalt folosesc GPS-ul de la TomTom. Acest GPS de la TomTom nu pot decât să-l recomand la absolut toată lumea care are o motocicletă. Pentru simplu fapt că nu trebuie să faci niciun plan de acasă. Are varianta de a alege traseu virajat, cât mai virajat posibil, cu urcări montoase și așa mai departe. Trebuie doar să alegi fie o adresă de destinație, iar GPS-ul îți face automat traseul cel mai virajat posibil. L-am testat de zeci de ori, de fiecare dată am fost dus pe drumuri care nu am întâlnit nici măcar bicicliști, mașini nici nu aveau ce căuta pe acolo. Clar, sunt drumuri care trebuie să te gândești bine dacă le alegi și cu ce motocicletă le alegi. Dar pentru acest
tip de motocicletă este mai mult decât de recomandat. Pentru încărcare de telefoane am montat o priză dublă cu USB, asta la fel nu a fost din fabrică, ca și sistem de genți. Inițial, când am cumpărat motocicleta, am cumpărat-o cu gențile originale care vin montate direct aici în cadru. Din punctul meu de vedere arată foarte bine, dar nu se pretează la stilul meu de mers și unde merg cu motocicleta, și în 2 ani de zile când le-am folosit sunt, din punctul meu de vedere, impractice, deoarece se deschid pe lateral. Asta înseamnă că dacă le ai încărcate full, când le-ai deschis îți pică tot din ele, iar să le încarci la loc nu este chiar o plăcere. De asta, ca și alternativă, am ales sistemul de prindere de la Givi. Este sistemul PLR. Asta înseamnă că desfac acest șurub de aici și acest șurub de la scăriță cu o cheie specială de la Givi și am dat tot sistemul jos. Asta înseamnă că nu rămân cu ele fixe. Asta am vrut neapărat. Pentru mine ar fi fost un inconvenient, ținând cont că în 80% din tururile pe care le fac nu am nevoie de bagaje și nu am nevoie să car după mine fierotanii sau cutii. Givi și cei de la SV Motec sunt singurii care fac astfel de prinderi quick release pentru motociclete. Eu am ales varianta de softpegs. Evident, pe acest suporți pot oricând să pun un sistem de cutii din aluminiu, de exemplu, Monokey de la Givi sau orice altă marcă. Dar eu personal cred că pe o astfel de motocicletă sistemul de softpegs este mult mai ok. Dacă se întâmplă cumva să scapi motocicleta la un traseu de pădure, nu trebuie să-ți fie frică că le spargi. În cel mai rău caz se vor rupe, dar nu costă o avere. Acestea sunt de la Lomo, o firmă din Anglia care fac foarte multe chestii pentru sporturi de apă. De câțiva ani au început să facă și pentru motociclete. Sunt foarte, foarte rigide, 100% rezistente la apă, nu există cusături. Ca și capacitate au fiecare 30 de litri, în total 60 de litri, pentru mine mai mult decât suficient. Iar avantajul cel mai mare este că se închid pe sus. Poți să le încarci și să descarci mult mai ușor. Ca și preț, la fel, nu există termen de comparație. Aceste două softpeg-uri au fost undeva la 80 de euro amândouă. Față de orice altă marcă care face așa ceva pentru motociclete, cine este în domeniu și are habar știe că prețurile pentru softpeg-uri încep de la minim 350 de euro în sus, doar pentru cutii, să zic așa. Acolo nu vorbim de sistem de prindere sau alte chestii. Revenind aici în spate, am un sistem de prindere pentru cutiile de la Givi. Aici pot să pun o placă Monokey și automat un top case. Momentan nu am top case și sincer pentru mine nu își are rostul, pentru că folosesc tot timpul pe locul din spate un rollback de 35 de litri unde îmi pun toate accesoriile pentru camping, cord și așa mai departe. Pentru cricul central, această motocicletă nu vine standard cu cric central.
este un accesoriu mai mult decât important. Pentru cricul lateral am montat o extindere care ajută la parcarea motocicletei pe iarbă și alte terenuri cât de cât mai moi. Dacă vă uitați aici în spate și vă gândiți că de ce n-am număr, nu l-am dat jos ca să nu se vadă. Aici în Austria avantajul la motociclete este că poți opta pentru o asigurare în care atunci când nu mai vrei să te carci cu motocicleta, duci numerele și actele înapoi la birou de înmatriculări, iar pe perioada în care motocicleta stă în garaj, nu plătești asigurare. Nu trebuie să anunți dinainte, efectiv în septembrie sau când ai tu chef, duci numerele înapoi și le iei în primăvară sau în vară. Depinde, bineînțeles, de fiecare cât de mult se plimbă cu motorul, dar este o opțiune pentru mine, cel puțin, foarte binevenită. Plătesc jumătate din asigurare decât să am motocicleta permanent înmatriculată și cu numerele pe ea și să stea în garaj și să plătesc în continuare asigurare. Pentru mine personal, aceasta este motocicleta completă. Motocicleta care este all-in-one. Am avut toate genurile de motocicletă, de la speeder, la chopper, la touring. Sincer, nu mă văd să cumpăr vreodată de acum încolo alt gen de motocicletă decât enduro touring. Știu că toți am trecut prin asta și eu am început tot pe speeder. Nu știu dacă sunt persoane care se apucă de motociclism și își cumpără direct un enduro touring, sau mai ales dacă acele persoane au între 18 și 25 de ani. Foarte puțin probabil. Eu sunt de părere că o motocicletă trebuie să fie bună la toate. Sper că nu v-am plictisit prea tare. Vă zic salut!